O să urmeze niște imagini, o să vă arătăm o focă mânca. Din câte vedeți, e o stațiune excepțională, mă mir că am găsit așa ceva. Am ajuns în sfârșit pe plaja sălbatică. Am alimentat fraților pentru că vom mere pe o plajă exotică, așa rămâneți cu noi. Am venit până la Mex să mâncăm, fraților, pentru că trebuie să mâncăm ceva, că mai avem vreo 2 ore de mers, așa că haideți cu noi ca să vedem ce prețuri au ăștia. Ia uite, mi-au chili bites de ăștia. Am niște chili bites, niște fish mayo și un Happy Meal și eu nu știu, cred că mi-au un burger. Așa că haideți să vedem cât o să iasă totalul. Cam asta ne-am luat, iar prețul final este de 14,35 lei. Acum plătim și după aia o să mâncăm. Cam asta ne-am luat aici. Bă, vreau să vă zic că și Ștefania ceva. Ia zi. Am terminat de păpică și acum plecăm la foci. Haide că mai avem ceva de mers. Am ajuns în parcare, văd că nu-i cu plată. Bine, nici nu mă așteptam să fie cu plată, pentru că... E cu plată? Da. La unde plătești? Ah, uite, acolo. Pay here, ia. Da, deci e și cu plată. Mamă, dar se vede că e sălbatic, uitați cum e în față. Bun, filează și pe mine, merem să plătim chiar aici. Și pe aia ne vedem pe plajă cum merem încolo. Am ajuns în sfârșit pe plaja sălbatică, o să vedeți puțin mai sus, avem de urcat mini panta asta. Ștefi foarte încântată tot drumul. Mamă, foci! Așa că haide să mergem încolo, rapid! Am ajuns pe plajă și ce credeți? Am văzut deja 3 foci aici în apă. Momentan nu sunt pe plajă, dar posibil că sunt mai încolo, așa că veniți cu noi să vedem. Uitați chiar acolo, dar nu se vede, cred că bine pe cameră. Sunt foci, au fost și aici aproape, dar cred că se sperie de oameni. Așa că merem încolo, oricum o să vedem 100% și de aproape, așa că haideți cât mai repede. Deci, Ștefi, ești încântată? Mamă, deci nu mai poate. Am mers să căutăm focile, băi. Mamă, și că după gardul ăsta, uitați că sunt 2 oameni acolo. Și că după gardul ăla vrea să le vadă neapărat. Bă, tati, 3 ore de drum, eu zic că măcar atâta. Bine că sunt în apă. Uite, chiar pe acolo. Unde? Uitați acolo. Uitați acolo, da, uitați că se vede. Da. Să știți, să nu ne apropiem foarte, foarte tare. Uitați-o, bă, fraților, aici. Mamă, și sunt foarte multe încolo, gen. E plin de ele. Uitați-o aici, merem încet. Uitați-o. Mamă, ce tare este. Uitați-o aici. Ștefi, să nu te apropii că fuge iară după aia. Fain, bă. Fain rău de tot, bă. Mamă, cum se uită la noi. Mamă, uitați cât mai ins acolo. E plin aici la mal. E plin, hai că o să mergem și pe partea aia, sigur. Aici e deja o grămadă. Uitați aici, fraților, acum am găsit o focă chiar pe plajă. Ștefi, eu găsit-o. Și mai e și aici, cred că are și domnul un canal de YouTube, din câte observăm, că e cu băiatul de față. Mamă! Deci pur și simplu sunt foarte inofensive, deci e ireal. Dacă vă uitați la ea, nu are nicio treabă. Deci e ireal. Sunt lângă o focă acum. Mamă, mă simt ca pe Discovery Channel dacă vă uitați la ea. Deci e ireal cât de cuminte poate să fie și să nu-ți facă absolut nimica. Da, mamă! Mamă, deci e ireal ce se întâmplă aici. Deci uitați-vă cât de frumoasă poate să fie și pur și simplu nu-ți face absolut nimic. Foarte frumos. Mai merem pe plajă ca să vedem și mai multe bade. Dacă toți suntem aici lângă domnișoara focoasă,
vreau să vă prezint cardul metal de la Revolut. Cu asta călătoresc și credeți-mă, e ceva excepțional, așa că o să vă las un link în descriere cu care să vă creați cont și o să primiți chiar și bani pe el. Cardul Revolut, mai ales și metalul, este o alegere foarte bună. Așa că continuăm să mergem pe plajă să vedem și mai multe foci, pentru că momentan am văzut una și câteva mare, așa că vom merge încolo. Nu știu cât va dura, dar haideți cu noi. Ce se întâmplă, Ștefi? Mergem. Vai, uite câte sunt! Voi, fraților, deci am zis că mai mergem pe plajă, dar e plin aici, sunt 1000 de foci. Mamă, haideți că mergem rapid încolo și pornim camera iară. Bă, și cam asta este experiența. Mamă, ce păr am în cap, trebuie să ne tundem. Cam astea sunt focile. Deja am stat cam vreo 2 ore aici. Am fost mult pe plajă, chiar am mers încolo. Și pe fiecare parte de plajă sunt foarte multe foci. Din păcate am văzut și una omorâtă, mușcată de rechin. Da, asta nu trebuia să vedem, dar trebuie să știm cum arată și așa o focă. Și cam asta e treaba. Acum o să ne îndreptăm către casă, ușor, o să mergem și la mașină. Și dacă mai prindem ceva pe drum o să filmăm. Așa că haideți cu noi. Ștefania, din păcate, din spatele camerei este foarte tristă că plecăm de aceea. Iar dormi cu focile. Dar, da, cam asta e situația. Așa că haideți să mergem. Da, bă, am ajuns acum într-o stațiune, am zis că trebuie să ne oprim aici, am mai mers jumătate de oră, că, na, ce să faci? E foarte fain în Anglia și am zis că dacă tot prindem vremea asta fain, am zis că haide să mergem și aici. Din câte vedeți, e o stațiune excepțională, mă mir că am găsit așa ceva, filmat și acolo în Ștefania. Sunt foarte multe de astea de jocuri, și în spate, și în față, absolut peste tot. Așa că chiar vom intra într-o chestie de asta, zici că suntem în Statele Unite ale Americii, așa că haideți cu noi să vedem ce ne putem juca. Încheiem vlogul aici pentru că cam atât am avut de văzut, am venit și în stațiunea asta, dar din păcate nu-i sezonul. Încheiem frumos vlogul lângă un carusel foarte mare. Și ce să zic, nu uitați să dați follow pe TikTok, pe YouTube și la Ștefania, o să punem tot absolut jos. Să faceți ca Revolut, pentru că credeți-mă, e foarte important, să vă las și linkul ăla. Așa că ne revedem pe data viitoare, nu uitați să dați un mare subscribe ca să creștem cât mai repede acest canal de YouTube. Așa că v-am lăsat, v-am pupat, pa!